Pentru mine, scena operei înseamnă visul meu de o viață. De ce spun de o viață? Visul din care n-aș vrea să ies niciodată. De ce artist liric și nu preot? Pentru că asta era, de fapt, ideea și voința mamei mele, ca eu să devin preot. Și nu s-a potrivit nicicum, pentru că eu de mic am iubit opera și o iubesc. De mic am ascultat singurul post de televiziune care se prindea la vremea aia, orele de muzică cu mari artiști, ca Herlea, ca Dani Ordăchescu, ca Ludovic Spies, ca mulți alții. Și m-am îndrăgostit de opera. Trebuie să recunosc că m-am îndrăgostit. De operă, de tot ce ține, de oamenii din operă, de tot. Nu poți să nu iubești, să iubești opera doar la figurat. Trebuie să iubești și la propriu. Personajul preferat care le interpretez eu pe scena operei ar fi mai multe, dar unul cel mai drag mie și care, într-un fel, eu mă descoper cu el și mă regăsesc în el, este Figaro, din opera Bărbierul din Sevilla. Eu sunt și în viața de zi cu zi același Figaro. E un personaj vesel, cu multe giumbușlucuri, fac și giumbușlucuri și în viața de zi cu zi, fac și prostioare, fac și tot felul de chestii, sunt și curios, ca și Figaro. Mă identific cu el, că mie îmi place să zâmbesc și Figaro nu poate să fie un personaj trist. Dacă ar fi să cânt pe scenă un Figaro trist, n-ar mai fi Figaro. În viața de zi cu zi la fel. Deci eu sunt și în viața de zi cu zi un Figaro. Și Carmina Burana și Faust sunt dragi sufletului meu. Carmina Burana am debutat-o după Faust. Faust este printre primele roluri debutate de mine în anii mei de tinerețe. Mă mândresc cu chestia asta, că am lucrat împreună cu maestru Tocilescu, Dumnezeu să-l ierte. Și Valentin din opera Faust, rolul meu, un rol, cred eu că mi-a venit mănușe și încă îmi vine. Carmina Burana, fiind o cantată profană, baritonul este un personaj foarte dificil, greu de interpretat, îți trebuie o anumită tehnică vocală. La aproape 300 de Carmine cât am eu, cred că stau bine și cu tehnica vocală, un rol care îmi place, într-adevăr. Opera, un templu sfânt al artiștilor, un templu al artistului unde vine și se roagă împreună cu publicul, la figurat. Te rogi pentru că te rogi prin cânt până la urmă. E un templu unde oamenii sunt egali și nu faci diferență, toți sunt artiști de fapt. Începând de la mașinist și până la ultimul solist, să spun, treci prin toate compartimentele, toți sunt artiști. În operă, când intri, trebuie să fii artist. Și ești artist până ieși din ea. Bărbierul din Sevilla, când împreună cu Don Bartolo, cel care tot ne alerga prin scenă, atunci îl interpreta Schuller, care este un mare comic. Am rămas cu tocul de la pantof în scândura, am nimerit o scândură putregăită și mi-a intrat pantoful și când îl mai trag, n-a mai ieșit. Și am rămas cu piciorul gol. A rămas pantoful în scândură. Da, scene... să nu mai spunem că poți să mai cazi și într-o trapă din aia, într-o chestie pe întuneric, să mai faci au și să nu te mai vadă nimeni.